Se aduc la cunoștință, aduce de... Dar chiar vă asigurați aduc la niciunul? cunoștință, singur, cum? Băi, adică pe Elena, voi ce dracu? Elena, pătăica! Acum poți să dai drumul la Acum poți să uiți și în jos dacă vrei. Da, mă, ca asta. Rabel! Liber! Rabel! Bravo, Elena. Hai, Elena, vezi cum mergem la gimnastă aici, unde? Noi sau nu? Hai să vă spun. Hai să vă părășim. Mari, sau unde? E mai înalt decât constanța? Da. E foarte. E mai înalt. Da, îmi trebuie să... Nu, ne trebuie două asigurări. 2 zile. Da. Dar ne, mai două. Ce? Ce merge rapid până? Fiecare are Da, ne dă și mie. Da, prima dată urcăm pe cără. De ce să Facem un rapid. Nu, mă, n-ai, ce dracu, stau, mă casăr și fac brână și cobor. Ce naibii, facem acum feminisme? Nu, urcăm ca bărbați, trecem pe brână ca bărbați și coborâm ca fetele, ca băieți. Regul, când asta o sare, Să nu. Ce ăsta are fetișul cu muntele, frate, vrea să meargă, să coboare pe el, zici că eu mă băiam și... Ce dracu de nebun. Nu, mă trage aici. Lasă-l că vine în cap, lasă-l, lasă-l. Era tu, dar n-am dat. Am făcut de 2 ori, n-ai ratat. Trebuie să-i și tot piatră în gură. Nu știu mai și cum îl cheamă. Rodinele. Bă, să mergi și tu poți. Ia. Moses! Haide! Hai că mergem, mergem. Elena, am nicio problemă tu dacă îți dai seama că ai uitat ceva. Cazacul uite. Cazacul. Uite-l pe Moise. Fără carabină? Cazacul. Cazacul! Băi, tată, dacă spun dă drumul la frânghie, dă drumul la frânghie, nu mai fă prostii de-astea. Băi, auzi ce vorbesc cu tine? Da? Dacă spun dă drumul, dă drumul.